Modalitatea prin care ne putem da seama ce simțim este să folosim un astfel de grafic. Este un model care reprezintă emoțiile pe baza nivelurilor de activare și a valenței. Prin activare ne referim la cum se manifestă fiziologic starea noastră. Respirația să fie accelerată sau poate să ne lipsească complet energia și motivația. Iar valența se referă la cum percepi această stare, ca fiind una plăcută sau neplăcută. Cum ne folosim de acest grafic este prin a începe să fim atenți la propriile noastre emoții. Oare mă simt activat din punct de vedere fiziologic? Inima îmi bate mai repede, respirația este accelerată? Dacă da, atunci ne uităm în partea de sus a graficului. Apoi ne gândim, starea este una plăcută sau neplăcută. Dacă este neplăcută, ne uităm să vedem în ce zonă ne aflăm. Dacă simțim foarte puternic sentimentul de reducere, probabil că ne situăm undeva în zona anxietății. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, nu uita să dai like, să mă urmărești pentru mai multe videouri